Salutare lume, numele meu este Gamerul Nebun. Vreau să fac un episod din Sky PvP. O să vă las și la serverul în descriere. O să începem. Sper să câștig. Ne luăm arc și săgeți. Dăm toate să le luăm. Așa, să luăm și un arc. Mai de fapt două. O să mergem să ne luăm și armura. Sper să vă placă skin-ul. Am lag de la filmare și că serverul Sky PvP-ul are lag rău. Da? Asta e primul meu episod. Sper să vă placă. Așa. Bun. Hai să ne punem armura mai întâi. Da, acum să ne punem armura. Luăm și săbii de toate. Punem mâncare. Luăm și arcul, punem aici. De fapt aici. Hai mă, hai mă, hai mă. Așa. Uite-l ăla, m-a mâncat. Așa. Mergem jos. Sper să câștig. Da. Stau cu arcul în mână. Noi, bine, stau cu sabia. Așa, să fug. Nu te rog, nu spune. Am fost omorât. De ce? De ce? Nu luăm armura de nou. Să fac și eu care face team. Nu să citesc și eu regulamentul. Cred că trebuie să vă folosesc. Scuzați-mă, nu am altceva. Luăm două sărici astea să consumă repede. Cred că o să ningă pe la noi. Data viitoare o să filmez și eu cu cineva. Sau chiar, nu știu, cred că o să filmez și eu cu cineva. Ne luăm un arc. 2 stacuri sau 3 stacuri să ziceți. Sper să nu mă și degeaba acesta, atunci nu mai merg. Nu mai merg. Da. Deci 3, 2, 1, bagă mare la bizon. Fug. Nu, sunt prea pe parcurs. Da, n-aveți. Am căzut chiar pe lângă, nu se poate. Yeah! De ce? Nu, dar... Nu, spune. De ce? Nu. Sper să mă auziți. Ca să nu mai țip eu până casă. Ca nebun. Da. Hai, sper. Uite-mă cum. Mi s-a salvat o armură. Bang. Nu o să mai luăm că n-avem ce facem cu ea. Că poate cade în ea. Sus. Hop. Du-te. Hai, facem parcurs. Este. De ce? Hai, mă sus. Nu, smart. Aoleu. Bie! Magie! Sări! Așa! Du-te! Așa! Du-te! Nu, de ce?
Era să câștigăm și noi să trecem parcurs. Mamă, ce-i noroc! Cior! Sper să nu pierd! Nu! Nu o să mai fac eu parcursul ăsta nici la anul. Este, mă. Asta îmi place mie. Lasă-i parcursul ăsta. Da, nu-mi place asta. Trebuie da doar un damage. Dă-i, mă, da, ce lag. Așa. Hai să facem parcursul. Dă-i, dă-i, dă-i. Prea sus. Nu, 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 nu. Este. Ia, hai că-l fac, hai că-l fac. Hop. Nu. Așa. Mamă, dar chiar așa prost să fiu. Nu înțeleg de ce. Nu, nu, nu. A trecut un fraier. Oh. Hai să-l fac. Nu. Deci să nu-ți dea seama. A, da, da. Nu. Na, cu asta. Da, făcut un Skyway. Serios. Uiu, ce tare a fost. Da, stau împreună cu fratele meu. Uite, prezintă-te, mă, și tu. Salutare! Zi mai tare. Salutare! Nu! Și-o... Nu. Hai, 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 hai. De ce? Ras dau pe lângă. Hai, așa. Ăsta aștept puțin să încarce și în viață. Su! Este. Nu! Mă moară! Nu, nu. Dau drept. Mă moară pe ăla. Nu! Cine a dat? Good for you. Nu-i corect. Nu, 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 uite. Hai, mă duc și fără. Hai să te... Hai să bem. Hai să bem, hai să bem, hai să bem. Nu. Hai, mă. Sunt mort. Da. Trebuie să-mi iau armura. Hai, skin-ul. Nu vreau. Pang, pang. Nu. Dacă mi-aș face și o full diamond, nu mai muream niciodată. Spang, spang, spang. Așa. Să luăm. Să... Deci mergem. Cop. Spring, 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 spring. Cine a dat, mă? Sky.